Salut, prieteni! Acum intrăm în stațiunea Saturn și în acest video vreau să vă arăt cum arată stațiunile înaintea sezonului anului 2023. Deci noi suntem acum în aprilie și mai e puțin și e deschiderea oficială, că pe 1 mai e deschiderea sezonului. Și ca să vedeți cum mai arată stațiunile, deci aici la intrarea în Saturn avem drum în lucru. Se repară aici că s-au băgat niște țevi. Și să vedem cum se prezintă stațiunile și ce s-a mai făcut nou prin ele, că se tot construiește. Vedeți cum e aici în stânga, unde s-au făcut apartamente foarte multe. Așa, și o să ținem drumul principal. O să pun și harta ca să o aveți acolo jos, să vedeți cam pe unde suntem. Deci acum suntem chiar în centrul Saturnului. Cam așa arată în afara sezonului. Că ați văzut când e plin aici, când e în full sezon, abia aveți loc să mergeți cu mașina. Avem Hotel Saturn aici pe dreapta. Și în Saturn încă arată ok. Drumul, trotuarele s-au făcut acum câțiva ani și încă se prezintă bine. Să vedem noi. Aici la un market deja se lucrează. Lumea începe să se pregătească. Aici pe stânga se construiește tot la fel un complex mare de blocuri Sopra. Și acum ieșim din Saturn rapid. De aici începe plaja mare dintre Saturn și Venus. Asta e cea mai mare plajă de aici, din sudul litoralului. Aici sunt foarte multe șezlonguri. De-aia o să mergem puțin mai repede aici, că nu e nimic de văzut. V-am spus, decât pe dreapta este plaja. Șezlongurile încă nu s-au pus, dar nisipul se pregătește. Și în față avem stațiunea Venus, unde se văd hotelurile mari. Încă nu e vreme de plajă, dar din mai gata o să înceapă să facă plajă. Ia să vedem dacă intrăm noi pe aici. Nu avem nimic de văzut interesant, dar ca idee, deci puteți să intrați, că mașinile aici se parchează. Văd că se pregătește o parcare aici, să mai pune piatră. Dacă toți suntem aici, să vedeți și plaja. Că mi-a rămas harta în urmă. Deci noi acum suntem chiar pe plaja dintre Saturn și Venus. Vedeți ce liniște e acum înaintea sezonului? Ieșim înapoi pe principală. Opa. Mai în față este lacul. Mai vine lumea aici la pescuit. Și acum mergem spre Venus. Așa. Pe stânga aici se fac tratamente. Și în dreapta aici avem un hotel la care se lucrează de câțiva ani. Adică foarte încet s-a mișcat treaba aici, dar în schimb cred că o să iasă frumos. Și acum o să intrăm în Venus. Asta este sensul giratoriu. Aici în Venus o să trebuiască neapărat să facă drumurile. Deci s-au făcut în Neptun, în Olimp, în Saturn. A mai rămas Venus și Jupiter de asfaltat. În față avem Mera. Și cam de aici începe, să zic, centrul Venusului. Aici vara este foarte aglomerat. Asta este bazarul.
sunt numai magazine. Pe stânga e o cherhana unde se mănâncă bine pește, chiar aici în centru, pe lac. Aici și în dreapta parcul de distracție, dacă aveți copii. Aici tot la fel se construiește, cred că un hotel ceva mare chiar aici, pe stânga. Așa. Aici avem Afrodita. Și mai în față avem Becali Hotel. Deci aici este Becali Hotel, pe dreapta. Și noi continuăm drumul. Deci pe aici e plin de mașini vara, se merge foarte, foarte încet. Calypso este de mult aici. Safirul e mai nou, Safirul, adică are vreo 7 ani parcă. Aurex. Avem aici Aurex. Și mergem spre Cap Aurora. Aici avem pe dreapta la Foișoare. Aici tot la fel se construiește, vedeți, se renovează. La 1 mai o să fie totul gata. Deci primăria a trimis notificări, la 1 mai e deschiderea oficială a sezonului. Așa că toată lumea trebuie să fie gata. Dar mai au timp o lună de zile, că noi suntem pe 2 aprilie. Și acum intrăm în Cap Aurora. Aici, chiar la intrare în Cap Aurora, pe stânga, tot la fel se construiește un bloc mare. Deci se construiește masiv pe litoral. Și s-au mișcat foarte repede. Vedeți, deci pietrele astea și ce e aici, mizeria asta, o să dispară. Aici tot Sopra este, deci cum era acolo la ieșire din Saturn, unde se construiește. Aici se mai fac niște parcări. Și asta este Cap Aurora. Deci pe Cap Aurora avem doar pe dreapta hoteluri aici mari. În mare sunt de la Armată, Cristal, Opal. Și imediat acum intrăm în stațiunea Jupiter. Aici pe dreapta e un loc mare de joacă. E plin de copii aici. Și ia să vedem cum arată Jupiterul. Am intrat în Jupiter. Aici tot la fel sunt hoteluri destul de mari și este foarte aglomerat vara. Drumul încă este ok, trotuarele văd că sunt ok. Aici nu prea e mult de lucru până la 1 mai. În dreapta aici, practic aici e centrul Jupiterului și în dreapta aici vă duceți spre plajă. Noi acum o să ținem drumul principal. Bun. În zona asta era aglomerat și de acum aici este o vilă frumoasă rău de tot. Pe stânga vă dați seama, chiar în centrul stațiunii aici. În stânga avem Hotel Scoica. Și aici vara e mai liniște. Pe dreapta avem Hotel Tismana, adică unde sunt magazine multe, acolo este și aglomerație. Bun. Aici e un magazin pe dreapta, e un singur magazin în zona aici. În rest nu sunt magazine așa de multe pe aici, la ieșire din Jupiter. Aici, la ieșire pe dreapta, acum ora aparține, cred că aparține de Neptun. Tot la fel s-au construit blocurile astea. Și sunt, cred că 90 ceva la sută gata, adică cred că deja s-au vândut. Pe stânga aici e camping. Și acum o să facem dreapta spre Neptun. Mai în față acolo este un parc de aventură, un parc de dinozauri, chiar acolo unde vedeați. Și acum am intrat în Neptun.
Neptun, vedeți, încă se pun țevi pe aici, se lucrează. Sunt curios dacă o să fie totul gata la 1 mai, că așa ar trebui. Deci aici încă e drumul în lucru. De-aia am făcut video ăsta ca să vă arăt cum arată înaintea sezonului. Și o să fac și unul în sezon, să vedeți ce diferență este. Aici e foarte aglomerat, deci pe stânga, în sus, practic de aici începe centrul Neptunului, plin de magazine, plin de turiști, foarte aglomerat. Deci ăsta este Neptunul. Și chiar aici undeva e borna cu kilometru 0, dar văd că a scos-o. Chiar aici e kilometru 0 al Neptunului. Aici pe stânga văd că s-a renovat foarte frumos. Mulți ani era paragină Sigma. Deci aici s-a făcut foarte frumos. Și tot Neptunul văd că e drumul în lucru pe aici. Vă dați seama, într-o lună de zile trebuie să-și asfalteze, să termine și curățenii și tot. Și încă suntem în Neptun. Aici avem pe stânga hoteluri mari, gen Apollo, Agora, Miorița, Terra. Și acum ne îndreptăm spre Olimp. Deci mergem ușor spre Olimp acum. S-au schimbat toate țevile de apă. De-aia stațiunile sunt așa. Și aici se pare că avem și un blocaj. Trebuie să ocolim, facem stânga-dreapta. Dar o rezolvăm imediat. Vedeți că în față s-a oprit. Dar o luăm aici, facem dreapta și revenim la drumul principal. Aici, la ieșire din Neptun spre Olimp, tot la fel s-a construit masiv. Vedeți blocurile astea din față. Deci se construiesc blocuri și se vând apartamente de vacanță sau chiar cine vrea să stea permanent. Sau le închiriază cine vrea să facă afacere. Ia să vedem că avem aici o singură bandă. O să-i fac eu loc, că are drumul mai rău el acolo. M-a salutat. Da, deci pe stânga aici blocuri foarte multe. Aici în dreapta este Ambasador. Și încă se construiește aici, deci apartamente de vacanță. Rose Neptun. Mai e de lucru. Și chiar acum ieșim din Neptun și intrăm în Olimp. Aici este trecerea, da? Olimpul se aude că o să fie cea mai tare stațiune. Acum să vedem. Deci noi suntem în 2023, deocamdată e în construcție și nu prea e în floare Olimpul. Dar ai uitat ce se face pe stânga aici, cât de mult se construiește. Deci foarte mulți bani băgați aici. Ceea ce ar trebui să ridice stațiunile. Deci astea acum 2-3 ani nu erau, era gol aici. Certion. Asta mi-a dus la estival. Holiday Olimp. Astea s-au făcut mai de mult. Cel puțin deci acum 10 ani nu era nimic aici pe stânga. Erau doar astea de pe dreapta. Și cam așa se prezintă Olimpul. Mai în față este bariera, dar noi o să facem dreapta să vă mai arăt ce s-a mai construit aici în capăt. Că și aici sunt hoteluri foarte mari.
Vedeți construcția asta, cât de mare e construcția asta, dar are ceva ani și văd că nu s-a mai terminat. Deci sunt unii care n-au reușit să termine. Aici e verdeață, dar chiar în capătul Olimpului aici. Să vă arăt ce s-a mai construit. Aici, dacă facem dreapta, tot la fel avem hoteluri foarte mari. Maramure și astea cu mii de camere. Cerchion, vedeți, construiți și aici, pe dreapta. Și pe stânga aici, că se face o pensiune, ceva. Deci Olimpul se dezvoltă cel mai mult din toate stațiunile Văcă. Aici la Novum. Deci aici s-a făcut super frumos. E un complex de apartamente aici pe stânga, chiar în capătul Olimpului, chiar aici la plajă. Vedeți unde suntem noi aici, în față se vede marea. Jos e plaja. Aici la nou, vedeți ce complex s-a făcut aici? Aici întoarcem, ăsta e capăt de linie practic. Și cam ăsta a fost și Olimpul. Dacă intram așa pe străzi secundare, deci stațiunile au foarte multe hoteluri. Eu am mers pe principală ca să vă arăt în mare, să nu vă plictisiți aici, să vă țin 2 ore. Și dacă tot suntem la Olimp, vreau să vă mai arăt aici undeva, dacă sunteți pe litoral, o pescărie unde se mănâncă foarte bine și o zonă unde tot la fel se construiește foarte, foarte mult la ieșire din Olimp. Deci acum o să ne întoarcem înapoi rapid. Asta este capătul Olimpului. Aici pe stânga nu se văd, dar sunt hoteluri imense. Și ia să ieșim înapoi la calea ferată. Să vă mai arăt ceva aici, dacă toți sunteți în zonă. Și să vă arăt de ce cred eu că Olimpul o să fie cea mai mare stațiune, să zic așa, peste vreo 5 ani. La cum se construiește, dacă se termină totul. Deocamdată Venus și Jupiter sunt la putere. Dar toate autorii, cel puțin în iulie și august, totul este plin. Aici e calea ferată de la Olimp. Nu știu dacă vă interesează, dar cred că pot să dau o tură să vă arăt și blocurile. Deci o să vă arăt și blocurile la Neptun, tot la fel nu sunt în centru, dar hai să vedem ce e pe aici, n-am mai fost de mult. Deci aici la Olimp, în capăt, sunt și niște blocuri. Cam așa arată. Și mi se pare că pot să ies pe partea cealaltă. N-am mai fost de mult pe aici. Am o pisică care nu vrea să dea la o parte. Deci la Olimp avem și locatari. Și la Neptun. Deci Olimp și Neptun au fost singurile care au avut blocuri. Și acum mai nou și la Saturn s-au făcut acolo blocurile. Locuiesc oameni și iarna. Cam așa arată. Că mai sunt oameni care vor să investească, să-și ia câte un apartament, să știe cam cum arată zona. Deci cam așa arată blocurile, singurele blocuri de la Olimp. Blocurile vechi. Și aici se închiriază, deci sunt oameni care au apartamente aici și vara le închiriază, doar pentru asta le-au luat.
lumea vine cu mașina și pleacă la plajă. Bun, să continuăm drumul. Deci am ieșit înapoi la principală. Deci în dreapta acolo am calea ferată pe unde am trecut. Și acum ieșim înapoi la principală. Să vă arăt ceva aici care am văzut recent. Și am rămas și uimit, adică anul ăsta am văzut și aici. Ia uitați și voi ce se face aici. Deci aici sunt hectare. Se pregătesc hectare de construcții, vedeți și aici? Câtă piatră s-a adus. Deci aici se va construi masiv. Masiv. Practic se unește Olimpul cu 23 august. Dar e suprafață mare, deci este piatră, tone și tone și tone de piatră. Pot să vă arăt pe video aici să vedeți cum. Deci în dreapta aici avem stâncă la greu. Și s-a curățat terenul pe hectare. Înseamnă că se va construi ceva imens aici în dreapta. Vedeți? Noi acum am ieșit din Olimp, practic. Ieșim din Olimp și aici mai este ceva interesant la ieșire. Deci Olimpul are potențial. Chiar cum ieșim aici la Olimp, la lacul Racilor. Facem dreapta. Să vă arăt unde este o pescărie, unde este foarte aglomerat și iarna. Deci iarnă, vară, vin de la București, gen, dacă ați auzit de pescăria lui Matei, cum era Agigea, așa este și aici la Olimp. Deci o pescărie unde se adună foarte multă lume, mâncarea este bună, e chiar pe plaje, atmosfera e plăcută. Și să vă arăt cam unde, în ce zonă este. Da. Avem și un lac mare aici la Olimp. Pentru pasionații de pescuit. Ce face asta? Vine și o mașină, nu pot să-l depășesc. Acolo în dreapta s-a făcut la fel un complex mare de apartamente. Și în capăt aici la Olimp, și aici s-a construit foarte mult. Deci chiar aici pe plajă. E o zonă frumoasă aici, vedeți? Pe harta acum dacă apare. Deci în fața aici avem popasul pescarilor, care acum în aprilie, deci încă n-a început sezonul, adică nu e vorba de turiști, oameni de aici vin de la București, de la Constanța, din Tulcea, de prin zonă, să mănânce pește. Uitați câte mașini sunt, acum în extra sezon. Automat trebuie să faceți vara rezervare ca să prindeți loc aici. Deci aici este pe dreapta. Cam aici e parcarea. Și aici pe dreapta chiar pe plaje, vedeți? Adică terasa e chiar pe plaje, pescăria. Se mănâncă pește, icrile sunt foarte bune, ciorba e foarte bună. Deci aici dacă vreți să mâncați un pește, dacă tot sunteți la mare. Și prieteni, cam ăsta e capul de linie. Eu vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!